Hello, hello! Hai să vedem pentru ziua de duminică, 18 iulie, care este mesajul cărților de tarot și hai să descoperim împreună energia acestei zile folosind o singură carte. Nasol! Astăzi avem Treiul de săbii, o carte care ne vorbește despre durere emoțională. Aici ai trei săbii care sunt înfipte fix în inima ta. E posibil ca acest lucru să se întâmple astăzi. Astăzi să suferi această decepție, această deziluzie. Dar la fel de bine e posibil ca aici să fie vorba despre ceva ce s-a întâmplat în trecut și astăzi, într-un fel sau altul, ești obligată să retrăiești din nou aceeași traumă, aceeași poveste și să resimți din nou aceste sentimente negative. Și aici soluția este foarte simplă, pentru că totuși vorbim de niște cărți de săbii. Puterea este în mâinile tale să te eliberezi de această durere, de această traumă emoțională. Dar mare atenție! Este foarte important să faci acest lucru într-un mod sănătos, într-un mod productiv și ți-aș recomanda să nu încerci să ignori sentimentele și emoțiile pe care le trăiești acum. Dimpotrivă, este foarte important să le analizezi, să le diseci până la capăt, dar să-ți aloci doar această zi ca să faci această analiză, această diseminare, ca să trăiești toată această experiență până la capăt și să o poți îngropa în trecut unde îi este și locul. Pentru că dacă nu o să finalizezi, să procesezi aceste emoții negative până la capăt, trauma o să tot reapară din când în când, cu o anumită recurență, depinde de situația particulară a fiecăruia. Prin urmare, folosește-te de această zi de weekend ca să analizezi exact tot ce s-a întâmplat în această situație, tot ce a dus la această durere emoțională. Găsește metoda prin care poți să te împaci cu trecutul, cu ce s-a întâmplat, să înveți lecția și să te asiguri că nu o să mai repeți greșeala pe viitor. E cel mai bun lucru pe care poți să-l faci cu această energie atât de tristă, atât de toxică, atât de negativă. Să găsești metoda prin care să te eliberezi odată și pentru totdeauna de această durere. Dacă ți-a plăcut interpretarea mea și vrei să vezi mai multe etalări de tarot, te invit pe canalul meu de YouTube, unde am pregătit o grămadă de surprize pentru tine. Pa, pa!